Bună seara și bun găsit la De Gardă! Vă propun să urmărim pentru început care sunt cele mai importante subiecte ale zilei. În premieră pentru țara noastră, 4 medici români vor participa la cursul Train the Foot Trainer al grupului internațional de lucru pentru piciorul diabetic din cadrul Federației Internaționale de Diabet, ce va avea loc la Slovenia în luna februarie. Cursul Train the Foot Trainer reprezintă concretizarea necesității de a pregăti experți în piciorul diabetic pentru ca aceștia la rândul lor să poată realiza și implementa programe sustenabile de training în acest domeniu. Obiectivul principal este acela de a acoperi cât mai multe regiuni în același timp și de a răspunde într-un mod eficient nevoilor. Țara noastră face primii pași în alinierea la standarde internaționale a managementului piciorului diabetic. Există multe lacune în domeniul piciorului diabetic în România, astfel că este bine de aflat și de urmat exemple de succes din alte țări care au implementat deja astfel de programe. Sunt încrezător că toți colegii noștri care vor participa la acest curs vor impulsiona dezvoltarea acestui sector în sistemul românesc de sănătate, a declarat conferențiarul dr. Ioan Andrei Vereșiu, președintele Societății de Neuropatie Diabetică NeuroDiab. Românii acordă alimentației o importanță din ce în ce mai mare, multe persoane alegând să mănânce sănătos, însă dulciurile, inclusiv ciocolata, continuă să fie în topul preferințelor acestora, potrivit unui studiu realizat de Biroul Român de Audit Transmedia. Tendințele acoperă perioada 2006-2014, iar universul studiului este reprezentat de populația din mediul urban din România, cu vârsta cuprinsă între 14 și 64 de ani. Studiul măsoară preferințele de consum de bunuri și servicii ale populației urbane. România acordă alimentației o importanță din ce în ce mai mare, potrivit cercetării. Mai mult, grija ca alimentele pe care le cumpără și le consumă să fie cât mai naturale și să conțină cât mai puține calorii devine o preocupare și pentru românii din mediul urban. Cifrele furnizate de BRAT arată că 55% dintre românii sunt dispuși să plătească suplimentar pentru alimente care nu conțin euri, cu 10% mai mult decât în anul 2006. Peste 600.000 de români au declarat că alimentația lor este preponderent vegetală. În plus, mâncarea de tip fast food nu se mai bucură de același succes ca în urmă cu 4 ani. Astăzi, doar 20% dintre români spun că obișnuiesc să consume în mod regulat preparate de la fast food, o scădere cu 5% față de anul 2006. Totodată, 62% dintre femei afirmă că de obicei consumă produse cu cât mai puține calorii. Totuși, dulciurile rămân în topul preferințelor românilor. Astfel, 26% dintre aceștia afirmă că obișnuiesc să consume dulciuri în locul unei mese obișnuite și o treime afirmă chiar că nu pot trăi fără dulciuri. Utilizarea rețelelor sociale nu provoacă în sine un stres, dar poate amplifica nivelul de îngrijorare față de problemele apropiaților, generând un stres contagios legat de costul compasiunii, potrivit unui studiu realizat în rândul internauților americani. Internauții care utilizează rețele de socializare ca Twitter și Facebook sunt stresați pentru că află despre evenimente care pot afecta viața altor oameni și nu din cauza acestor platforme online în sine. Această descoperire a costului compasiunii susține ideea că stresul poate fi contagios, a declarat Keith Hampton, unul dintre autorii studiului realizat de Pew Research Center și Universitatea Rutgers. Nu există dovezi în datele obținute de noi că utilizatorii rețelelor de socializare online s-ar simți mai stresați decât cei care folosesc mai puțin sau deloc tehnologiile digitale, a mai spus Hampton. Conform celor mai recente studii ale Centrului pentru Prevenirea și Controlul Maladiilor din Statele Unite ale Americii, în lume, 1 din 68 de persoane are autism. Pe baza cifrelor din ultimii ani, specialiștii estimează că la ora actuală autismul este o afecțiune mai frecvent întâlnită decât cancerul, diabetul și sindromul Down.
Autismul este o tulburare severă de dezvoltare de natură neurobiologică. Ea apare fie la naștere, fie la vârsta de 18 luni, 2 ani a copilului. Autismul tipic face parte din tulburările spectrului autismului sau tulburările pervazive de dezvoltare, care includ diverse forme de manifestare ale afecțiunii, de la autismul sever până la sindromul Asperger. Cei afectați de acest sindrom au limbaj, o inteligență chiar genială, dar manifestă deficiențe de comunicare și socializare. Toți copiii cu tulburări din spectrul autist manifestă deficiențe de socializare, de comunicare verbală sau non-verbală și comportamente repetitive și stereotipe. Fiecare dintre aceste simptome se manifestă în grade și prin comportamente diferite la fiecare copil cu autism. Statisticile internaționale realizate începând cu anii 90 relevă o incidență alarmantă a tulburărilor din spectrul autismului, 1 la 166 de copii, potrivit Congresului European de Neuropsihiatrie de la Barcelona, sau chiar 1 la 50, potrivit Centrului pentru Boli din Atlanta, fiind o afecțiune mai des întâlnită decât cancerul, diabetul, SIDA sau sindromul Down. Autismul poate apărea în toate tipurile de familii, indiferent de mediul social, rasă sau etnie, și este de 4 ori mai întâlnit la băieți decât la fete. Deși cele mai mediatizate sunt cazurile de autism înalt funcțional sau de sindrom Asperger, multe persoane cu autism au și retard mental. Totodată ele pot avea și alte afecțiuni asociate, ca de exemplu epilepsie, probleme senzoriale, sindromul X fragil, probleme gastrointestinale sau tulburări de somn. Posibile semne ale autismului sunt când un copil nu spune niciun cuvânt până la vârsta de 16 luni, nu arată cu degetul până la vârsta de 18 luni, nu combină două cuvinte până la vârsta de 2 ani, nu răspunde la nume sau își pierde limbajul sau abilitățile sociale. Încă nu se cunoaște cu adevărat cauza autismului. Cercetările demonstrează că, așa cum există diverse grade de afectare și combinații de simptome în autism, probabil că există și multiple cauze. Există totodată evidențe ale unor anomalii la nivelul creierului persoanelor care suferă de autism, însă nu există un acord privind zona care ar fi afectată. Pornind de la investigații neurochimice, autopsii sau scanări ale creierului, au fost sugerate diverse regiuni ca fiind locurile afectate responsabile de apariția autismului. Totuși, foarte puține diferențe specifice au fost descoperite în creierul persoanelor cu autism. Factorii combinați care pot cauza autismul sunt genetici, asociați sau nu de cei de mediu la care a fost expus copilul înainte, în timpul sau după naștere, precum și factori legați de funcționarea sistemului imunitar. Discutăm chiar acum la de gardă despre acest subiect. Alături de noi în platou se află doamna Daniela Boroloi, președinte Help Autism, de asemenea psiholog clinician. De asemenea, alături de noi se află doamna Adriana Bălșanu, psihoterapeut. Bună seara și bine ați venit la de gardă. Bine v-am găsit. V-aș întreba în primul rând cum definiți această afecțiune, autismul, din punctul de vedere al specialistului care se află în contact direct cu cei mici. Păi, autismul este o tulburare pervazivă de dezvoltare care afectează copilul pe 3 arii principale, și anume comunicare, socializare și comportament. Practic, copilul cu autism nu învață la fel ca și ceilalți copii prin imitație, așa cum ar trebui. Practic, pierde startul în momentul în care ar trebui să achiziționeze tot felul de lucruri. Auzeam în materialul precedent despre faptul că autismul a devenit o afecțiune extrem de frecventă, poate în multe cazuri mai frecventă decât cancerul, sindromul Down, de asemenea mai frecventă decât diabetul. Cât de gravă este situația la ora actuală și de ce atât de multe cazuri în ultima perioadă? Într-adevăr, în ultima perioadă, numărul de copii diagnosticați cu autism a crescut. Numai în centrele noastre, în fiecare lună, undeva între 20 și 30 de copii vin pentru diagnosticare și ne referim la acei părinți care sesizează ceva în neregulă, exact cum spun ei, la copilul lor. Nu reușesc să se înțeleagă practic cu el. Și gândiți-vă că noi suntem doar una dintre asociațiile din țară care acționăm în acest domeniu sau una dintre organizațiile care sunt în directă legătură cu medicii psihiatri. Probabil că un cumul de factori externi, factori interni, contează probabil foarte mult toate modificările care se întâmplă la nivel general și toate duc într-adevăr la o creștere alarmantă a acestui diagnostic, care începe să fie din ce în ce mai mult, nu neapărat în formă gravă de autism,
adică acel autism tipic, da, sau autismul infantil, ci în formă de tulburare de dezvoltare. Din ce în ce mai des avem diagnostic de note autiste sau autism atipic, sau tulburare din spectru autist, da? Sau tulburare pervazivă de dezvoltare, care înseamnă practic afectarea mai multor arii de dezvoltare. Copii care, printr-o stimulare adecvată la o vârstă cât mai fragedă, această stimulare fiind practic terapia, reușesc să dobândească abilitățile prin exercițiu și repetiție. Practic aceasta este diferența majoră dintre un copil tipic care învață spontan și în imitație. Este acel copil de care nu mai știm cum să scăpăm, pentru că nu putem nici măcar să dăm un telefon, versus copilul cu autism de care noi trebuie să tragem în permanență, să-l implicăm în activități și practic să nu-l lăsăm până nu finalizează activitatea. Cauze clare pentru autism se cunosc? Cât de important este factorul genetic în acest sens? Cauze clare nu se cunosc în acest moment, există mai multe studii. La unul dintre evenimentele pe care noi îl organizăm în acest an, la cea de-a 4-a ediție, Conferința Internațională în Analiza Aplicată a Comportamentului, vom avea un invitat, Sergiu Pașca. Este psihiatru care practic este profesor la Stanford, se ocupă de cercetare pe autism, a ajuns la un nivel de cercetare destul de ridicat, în acest moment prelevează țesut, este o formă invazivă, practic de diagnostic, prelevează țesut inclusiv de la bebeluș și pune diagnostic. Nu se cunosc cauzele, însă s-a tras clar concluzia că este vorba de o componență genetică, nu ereditară. Este extrem de important să se facă această discrepanță. Ereditar însemnând că se transmite din tată în fiu, da? Genetic însemnând o degradare a țesutului, ADN-ului, practic. Ce duce, în schimb, ce factori duc la aceste modificări, din păcate, nu se cunosc. Copilul, atunci când se naște, este la fel ca oricare alt copil. Nu ai putea să pui un diagnostic prin observare, cum se pune în acest moment, prin observarea comportamentului la naștere, decât dacă sunt afecțiuni, să spunem, asociate, comorbidități, afecțiuni neurologice asociate extrem de grave, dar în orice caz nu pui un diagnostic de autism la naștere, ci poate de alt tip de afecțiune neurologică. Cu cât copilul crește, cu atât practic ne dăm seama că nu reușim să comunicăm cu el, în special non-verbal, pentru că despre asta este vorba. Bebelușii comunică non-verbal și comunicarea noastră este 70% verbală, non-verbală. Prin urmare, nu trebuie să știe să vorbească, adică nu înseamnă că dacă are limbaj sau nu are limbaj, copilul are sau nu are autism, înseamnă că dacă nu comunică non-verbal este un mare semn de întrebare, dacă copilul nu se raportează la contextul social și pare că nu înțelege nimic din ceea ce se întâmplă în jurul lui, șansele să primească un diagnostic de autism sunt extrem de mari. Interesant este de asemenea faptul că multe opinii spun că anumite comportamente ale mamei în timpul sarcinii, anumite stări sau traume pot duce la o astfel de afecțiune. Este adevărat? Nu este deloc adevărat și, sincer să fiu, nici nu am citit de astfel de studii, doar au fost așa anumite articole și supoziții. Sau mituri, da, discutându-se în cadrul acestora despre acea mamă numită Rece, dar nu este adevărat. Când și cum se pune diagnosticul de autism? Care sunt primele semne pe care părinții ar trebui să le observe? Păi, primele semne pe care părintele ar trebui să le observe sunt că copilul nu răspunde non-verbal, exact așa cum a spus Daniela, la limbajul lui non-verbal. Adică eu îi zâmbesc copilului, copilul nu îmi zâmbește. Eu îl chem la mine, folosind și gesturi, copilul nu înțelege gestul, nu înțelege ce înseamnă asta. Încerc să mă joc cu cubau cu el la vârstele cele mai mici, de 8 luni, 12 luni, nu-mi răspunde, nu râde la acest comportament. Da? Cam astea sunt primele semne. Nu există reciprocitate, practic. Mai târziu, de la 12 luni la, știu și eu, 18 luni, încerc să comunic cu el la modul, ia, adu-mi și mie cana de pe masă. Dar copilul nu știe să se raporteze la acel obiect, practic nu știe să facă asocierea între cuvânt și obiect. Da? Nu răspunde la comenzi simple, gen închide ușa, dă-mi apa, vrei să facem băiță? Deci nu cunoaște niciun fel de limbaj verbal. Unde vor merge părinții în acest caz? La ce tip de specialist se vor adresa? Ar fi ideal ca imediat ce observă aceste mici semne să meargă să facă un screening la medicul de familie.
Care Da. screening este decontat prin casă, prin Programul Național de Sănătate, începând cu luna iunie anului 2014. Orice părinte trebuie să știe că beneficiază gratuit de acest screening. Dacă medicul nu aplică screeningul, eu zic că responsabilitatea părintelui este să solicite medicului de familie. El se aplică începând cu vârsta de 2 luni. Deci screeningul practic este gratuit și aplicabil de la 2 luni și ulterior la 4 luni, la 6 luni și apoi din lună în lună. Practic, părintele poate să țină în observație comportamentul copilului, iar în momentul în care scorul obținut la screening, să spunem, duce către un posibil diagnostic de tulburare din spectrul autist, trebuie să meargă, să treacă la pasul următor, și anume să consulte un medic psihiatru și un psiholog pentru a primi un diagnostic complet. Și aici poate Adriana să spună mai mult. Diagnosticul ulterior se pune utilizând niște teste abilitate în acest sens. Un test principal pe care noi în asociație îl folosim și sunt convinsă că și alte asociații, și am înțeles că și în afară se folosește, se numește ADOS, și cumva evaluează copilul pe aceste 3 arii de dezvoltare care sunt deficitare: comunicare, comportament și socializare. Are un scor foarte relevant care ne atestă cumva că copilul are tulburare de spectru sau are autism sau are autism asociat cu alt diagnostic, cum ar fi ADHD sau doar tulburare hiperkinetică sau doar deficit de atenție. Care sunt cele mai grave tulburări, să spunem, din acest spectru? Păi cel mai grav este atunci când întâlnim autismul infantil asociat cu diferite alte diagnostice, cum ar fi autism infantil asociat cu ADHD. ADHD însemnând și el, practic, deficit de atenție și hiperactivitate. Am înțeles, continuăm discuția la de gardă și revenim și cu alte informații interesante după o scurtă pauză. Ne întoarcem imediat. Construim împreună fericirea căminului tău în cartierul Cotroceni din centrul Bucureștiului. Apartamente spațioase de 2 și 3 camere, compartimentare optimă, finisaje alese împreună cu tine. Pe toate le găsești în complexul Onyx Residence. Prețurile sunt accesibile. Poți folosi creditul Prima Casă. Pentru mai multe detalii, intră pe pagina noastră de internet și pe Facebook. Onyx Residence. Construim împreună fericirea căminului tău. Piețele financiare sunt un bun instrument de profit sau de pierdere. Uneori, indicatorii pot arăta o creștere, alteori o scădere. La The Money Channel ai singura emisiune de televiziune care îți aduce atât piețele internaționale cât și cele românești la raport. Profit and Loss, verde sau roșu, noi vă ajutăm să tranzacționați inteligent. Ne-am întors la de gardă. Știu că autismul este mult mai frecvent în rândul băieților, mai frecvent decât în rândul fetelor. Există o explicație pentru acest lucru? Da, nu există o explicație, dar într-adevăr din 5 copii doar una este fetiță, 4 sunt băieței. Atât de des există acest diagnostic la băieței, încât în momentul în care eu personal, când vorbesc cu un părinte, întreb cum se numește băiețelul dumneavoastră, adică cumva din reflex, pentru că într-adevăr foarte rar avem acest diagnostic la fetițe. Și din numărul de copii pe care noi îi avem în asociație, 200, într-adevăr se confirmă acest procent.
Și, din păcate, atunci când diagnosticul acesta este întâlnit la fetițe, este mult mai grav. Din experiența mea profesională, majoritatea fetițelor cu care am lucrat au fost mult mai grav afectate decât ceilalți copii, băieți. Care ar fi la ora actuală situația în România? Câte persoane diagnosticate cu autism există? Până în anul 2012, la finalul anului 2012, se raporta un număr de 11.000 de copii de către Centrul Național de Sănătate Mentală. Ulterior, în anul următor, încă în jur de 4.700 de cazuri noi, ceea ce înseamnă că, conform ultimelor statistici raportate, în jur de 15.000 de copii, fără să luăm în calcul anul 2014. Dar din experiența noastră profesională și, să spunem, din experiența asociației, a numărului de copii cu care am interacționat, sunt extrem de mulți părinți care încă nu merg să înregistreze copilul, pentru că înregistrarea copilului înseamnă încadrarea lui într-un grad de dizabilitate. Mulți părinți încă nu doresc. A scăzut foarte mult în ultima perioadă acest procent, adică undeva la 25-30%. Să spunem, mai sunt părinți care nu doresc să facă această încadrare, dar în urmă cu 4-5 ani procentul depășea 50%. Cât la sută, să spunem, din toate cazurile beneficiază de servicii medicale de calitate adresate acestui tip de afecțiune? În urmă cu 5 ani, când băiețelul meu a fost diagnosticat cu autism, 5 ani și jumătate, exista un singur centru în București, în care lucrau 4 copii. Ne referim la acea terapie personalizată și acea terapie intensivă, adică minim 2 ore, între 2 și 6-8 ore pe zi. Cam acesta este numărul de ore pe care ar trebui un copil să lucreze. În acest moment, după 5 ani de zile, numărul de centre a crescut, într-adevăr, foarte mult, dar încă este insuficient și sub numărul de solicitări. Iar din această cauză sunt private? Majoritatea sunt private. Noi, miercuri, inaugurăm cel de-al 3-lea centru în București, cu servicii gratuite. Și mai avem o filială, am deschis anul trecut și o filială în Suceava. Practic, de la deschiderea primului centru, care a fost în noiembrie anul trecut, într-un an de zile, noi am reușit să deschidem acest număr de centre, dar ceea ce este foarte mult raportat la celelalte ONG-uri. Majoritatea celelalte ONG-uri desfășoară activități contra cost, adică prestează servicii contra cost. Fiecare are un centru, foarte rar câte 2 centre. Cum spuneam, numărul este încă insuficient, pentru că, practic, spre deosebire de o grădiniță unde, într-o clădire, nu știu, cu 10 camere, pot să fie mulți copii încadrați în clase. Aici vorbim de terapie individuală 1 la 1, terapeutul și copilul. Prin urmare, nu pot lucra, dacă avem 10 camere, mai mult de 10 copii odată. Și dacă un copil lucrează în jur de media 4 ore, atunci gândiți-vă că fiecare terapeut lucrează cu maxim 2 copii, deci 20 de copii într-un centru, 25, maxim 30, nu mai mult. Ce înseamnă plan de intervenții terapeutice în autism? Pentru că despre tratament nu putem discuta. În urma aplicării evaluării, în care, practic, observăm care sunt palierele deficitare ale copilului, se întrunește întreaga echipă de terapeuți, 2-3 terapeuți împreună cu coordonatorul și familia, pentru a stabili acest plan de intervenție personalizat. Adică urmărim care sunt nevoile copilului în momentul de față. Un exemplu de program în acest sens este imitația verbală. Copilul nu reușește să imite verbal nimic. Păi bun, atunci primul pas ar fi să fac câteva exerciții de miogimnastică, să pot să-l fac atent la mișcările gurii mele și atunci el să reușească să preia un sunet de la mine. Da? Nu reușește să facă imitație grosieră, adică îi spun fă pa, el nu face pa. Atunci va trebui să introduc în programul lui de intervenție programul de imitație grosieră cu itemul FOPA, da? Și se va lucra pe asta până când el reușește cumva să dobândească. Inițial învățăm mecanic. Învățând mecanic și apoi generalizând. Practic. Practic și noi am învățat să conducem, în special noi, doamnele. E o învățare mult mai greoaie decât și la o vârstă. Intră în reflex intră în reflex atunci când noi conducem zilnic. Dacă noi am conduce o dată la lună, niciodată n-ar intra în reflex și ar fi extrem de complicat să putem conduce. Așa este. De asemenea, terapia ocupațională, știu că este o soluție în această problemă. Despre ce ar fi vorba?
Terapia ocupațională este practic o terapie alternativă la terapia ABA, adică putem să facem terapie ABA De bază. terapia ABA de bază, da, și putem să facem pe lângă și ludoterapie și terapie ocupațională ca și completare. exact, ca și relaxare a copilului. Adică, ok, desfășor terapia ABA 3 sau 4 ore fără întrerupere, într-un mediu structurat, pe niște programe clar stabilite și următoarea oră fac terapie ocupațională, care ar însemna cumva un modelaj, o pictură, astfel încât copilul să se mai relaxeze, urmând ca apoi să intre înapoi în acest program structurat. Ca să putem face să putem da o explicație și mai clară, ABA, care are la bază trei principii extrem de simple: antecedent, comportament, consecință, care sunt principiile învățării, practic, este ca un fel de matematică, iar terapia ocupațională este ca un fel de, nu știu, facem arte la școală sau modela sau opțional. Deci la bază că există multe intervenții psihosociale adresate copiilor, care vin în completare. Exact, v-aș întreba pentru ce perioadă ar trebui ca un copil să urmeze aceste terapii și în cât timp se pot observa progrese cu adevărat? Aici depinde foarte mult de copil. Aici depinde foarte mult de nivelul practic de achiziții la care se află copilul în momentul în care intră în terapie sau de nivelul de deficiențe la care se află, de vârsta pe care o are, de implicarea părintelui și de echipa cu care se lucrează. Sunt cei 4 factori majori în procesul de recuperare. Depinde foarte mult de la caz la caz. Sunt copii care reușesc să verbalizeze după câteva luni de intervenție terapeutică, sunt copii care după 4 ani reușesc doar să spună sunete sau chiar poate să rămână non-verbali. În schimb, cu toții dobândesc abilități pe diverse arii de dezvoltare, asta este cert. Din, să spunem, experiența noastră și din cazuistica pe care o avem, între 30 și 40% din copiii care îndeplinesc criteriile de bază încep terapia de vreme. Când spunem de vreme, ne referim până vârsta de 2 ani sau 2 ani și jumătate maxim, beneficiază de intervenție intensivă și intervenție care să fie personalizată deficiențelor lui, se implică echipa, se implică familia, toată lumea înțelege ce are de făcut și procesul de recuperare continuă și în afara orelor de terapie. Undeva între 30 și 40% din copii ajung la un nivel de recuperare atât de ridicat încât pot să fie integrați în colectiv, adică în grădinițe și școli, și să facă față unei vieți autonome și independente. Celălalt procent de copii dobândesc abilități, unii mai mari, alții adică unele abilități mai multe, altele mai puține, în funcție de gradul de afectare și în funcție, pentru că acesta este principalul criteriu, adică un copil cu diagnostic de autism infantil, chiar dacă intră în terapie la 1 an și 6 luni, niciodată, indiferent câți ani va lucra, nu va ajunge la a fi independent și autonom. Pe când ceilalți copii, procentul de care vă povesteam, undeva la 4 ani, 3 ani, 4 ani, a trebuit să lucreze intensiv și ulterior nu s-a încheiat. Adică nu putem șterge cu buretele. Autismul nu este o boală. Nu se ia o pilulă sau nu se vine la terapie o oră, 2, 3, după care copilul este ca și cum niciodată nu ar fi avut acest diagnostic. Este un alt fel de a fi. Pur și simplu reușesc să facă multe copii recuperați, aici ne referim la copii recuperați, reușesc să dobândească anumite abilități care sunt cu mult peste abilitățile unei persoane fără deficiențe, care niciodată n-a avut o deficiență. În schimb, nu reușesc să facă lucruri simple și le este foarte greu să se încalțe, să se îmbrace sau nu știu, să-și facă baie singur, da? Mult mai greu sau întâmpină greutăți, da? În a face lucruri simple. În schimb, citesc extrem de cursiv, reușesc să facă calcule matematice incredibile, poartă conversații la o vârstă extrem de fragedă, foarte logice și cognitive și foarte mature. Sunt elevate, cumva, sunt elevate, sunt diferiți, sunt altfel. În schimb, sunt extraordinari din toate punctele de vedere. Noi lucrăm printre ei, trăim printre ei și eu și locuiesc acasă cu unul și mie mi se pare o minune ceea ce mi s-a întâmplat și faptul că am reușit să ajungem la asemenea rezultate. Munca nu a încetat și nu cred că va înceta vreodată, pentru că cu cât crește, în acest moment are 7 ani și jumătate, se confruntă cu noi situații pe care el trebuie să învețe, să le înțeleagă. Mult mai greu este să le înțeleagă și să ajungă a deveni reflexe. Teoretic înțelege, însă practic
de multe ori nu face ceea ce am stabilit sau am înțeles, fără să poată da un răspuns. De ce nu reușește să facă? Pur și simplu răspunsurile sunt pentru că n-am putut, pentru că nu mi-aduc aminte, pentru că am uitat ce am de făcut. Adică realmente se vede că nu este dintr-o lipsă de dorință sau dintr-o răutate, să spunem că nu este acel copil răsfățat care nu vrea să facă pentru că nu vrea el pur și simplu sau pentru că vrea să fie rău în acel moment, ci pentru că realmente nu poate. Și atunci trebuie să repetăm și iar să repetăm o anumită situație, o anumită trăire, o anumită stare și o repetăm de atâtea ori până la un moment dat ea reușește să fie însușită și să devină reflex. Ce simte practic un copil care suferă de autism, care sunt trăirile prin care trece și de asemenea cum ați descrie comportamentul lui și latura lui psihologică, pentru că sunteți direct implicate în această problemă și de asemenea sunteți specialiști. Cum vede un copil cu autism lumea? Păi, în primă fază a terapiei, intervenții terapeutice, nu prea reușim să dezlușim cam la ce nivel se află empatia lui. Pentru că nu răspunde, practic, prin limbaj non-verbal, nu răspunde, deseori nu răspunde prin afecțiune la afecțiune și atunci nu putem să ne dăm seama dacă el, într-adevăr, simte... Dacă percepe. Dacă percepe, exact, toate emoțiile. Dar cu siguranță experiențele copiilor care s-au recuperat în procente foarte mari, ne-au asigurat că da, percep emoțiile, numai că dețin foarte puține gesturi, cumva, și au o mimică foarte restrânsă și ei nu pot arăta exact ceea ce simt. Sunt foarte sinceri, exact. De exemplu, dacă primesc o jucărie cadou de ziua lor, chiar dacă este de la o persoană importantă, adică și li se comunică că este o persoană importantă, spun în față, eu nu, această jucărie mie nu-mi trebuie, nu este ceea ce eu vreau. Adică sau, cum am pățit eu, venind la ziua mea o prietenă foarte bună, i-am făcut cunoștință și a spus, eu nu vreau să fac cunoștință cu tine pentru că tu ești foarte urâtă și eu nu stau de vorbă cu oameni urâți. Asta în condiția în care cu un minut înainte m-a asigurat că a înțeles că este extrem de frumos și de important să stăm de vorbă cu prietenii mamei și să îi salutăm atunci când îi întâlnim. M-a asigurat, da, mami, am înțeles, așa facem. După doar un minut, pur și simplu, fără să-și dea seama, a jignit o persoană, are 7 ani. Ok, dar ce se întâmplă dacă și la 17 ani procedează la fel? Și aici intervine contextul social, contextul în care, practic, dacă el nu reușește să depășească sau să își controleze aceste trăiri neacceptate de societate, ajunge să fie respins de societate. Despre asta vorbim și integrarea este deficitară din acest punct de vedere. Ce ar însemna stil de viață și calitatea vieții pentru copiii cu autism? Și vorbesc aici despre cei care merg la terapie și care înregistrează progrese pe parcurs. Păi, vorbim de un copil practic integrat în învățământ, fie că vorbim despre grădiniță, fie că vorbim despre școală. Ei în continuare trebuie să se raporteze la niște reguli foarte stricte, au nevoie de foarte multă predictibilitate, au nevoie să știe care este programul pe ziua aceea și în cazul în care se schimbă ceva, trebuie să-i pregătim dinainte. Pentru că altfel au senzația că li se întâmplă ceva rău. Adică sau chiar spun, m-ai mințit, nu mi-ai spus asta. Exact, da. Chiar dacă e vorba de un membru al familiei, chiar dacă e vorba de mine, spune în față, m-ai mințit, mie nu mi-ai spus asta, eu nu fac asta pentru că nu mi-ai spus. Totuși trăiesc într-o lume destul de condiționată, pentru că nu înțeleg lucrurile abstracte. Facem asta pentru că așa trebuie. Dar cine a spus că trebuie? Ce înseamnă acest trebuie? Noi ne adaptăm mai ușor cumva dacă ni se modifică ceva în agenda, însă pentru ei nu este atât de simplu și chiar trebuie efectiv să le explicăm, poate, pe un sistem de recompense, pe un orar vizual. Uite, se întâmplă asta pentru că a apărut ceva neprevăzut. Ok, dar eu nu vreau să fac asta pentru că mi-ai spus de dimineață că vom merge la înnot. De ce nu mai merg la înnot? Sunt foarte rutinieri și le capătă chiar comportamente obsesiv-compulsive. Au o siguranță foarte mare în momentul în care își urmăresc acea agendă
și nu înțeleg de ce se întâmplă de ce intervin anumite probleme în programul lor. Da, pentru că trebuie să existe explicații logice și foarte clare și pentru a-i face să înțeleagă și să-și dobândească aceste abilități, practic ei trebuie puși de foarte multe ori în acea situație. Așa reușesc să-și o dobândească, nu pentru că îi se explică, da? Ci pentru că se lucrează efectiv pe acea situație și de atâtea ori este pus în situație și repetă de atât de multe ori încât reușește să devină un automatism. Ce se face în România la ora actuală pentru copiii cu autism? Există o infrastructură de servicii de calitate pentru cei mici? Vorbim de un sistem educațional pregătit pentru acești copii? Păi, în acest moment, să spunem, statul a investit destul de puțin în acest aspect, în afară de faptul că părintele poate beneficia de un certificat de încadrare, care certificatul de încadrare duce la o indemnizație de maxim 600 de lei pentru gradul cel mai grav, gradul 1 de încadrare, pentru un însoțitor, deci atenție, nu pentru recuperare, adică nu pentru servicii de recuperare. Din vara anului trecut s-a reușit o decontare a serviciilor psihologice, psihoterapie, diagnostic clinic, logopedie, kinetoterapie, practic tot ce înseamnă servicii conexe, sunt denumite în Programul Național de Sănătate servicii conexe actului medical de bază, care este cel psihologic. Da? Acesta a fost un pas înainte. Da, acesta a fost un pas înainte. Este un pas uriaș, un pas incredibil pentru care mai multe asociații am luptat, practic ne-am unit forțele și am luptat împreună să ajungem aici, însă să spunem, numărul de copii care au reușit să intre în decontare cu casa și să beneficieze de servicii gratuite prin decontare este extrem de mic. Ca să vă faceți o idee, din 170 de copii pe care noi avem practic integrat sau parțial în sensul că le acoperim serviciile de recuperare, da, plata serviciilor de recuperare, doar 3 sunt în decontare prin casă, deci procentul este foarte mic. Sunt foarte multe localități unde nu există medici psihiatri în contractare cu Casa Națională de Asigurări, prin urmare nu au cum psihologii să intre în decontare prin casă, pentru că decontarea se face prin medicul psihiatru. Care trebuie să aibă specializare pe neuropsihiatrie infantilă. Exact, trebuie să aibă specializare pe psihiatrie infantilă și trebuie să fie în decontare cu casă. Există medici psihiatri, un număr de 200 la nivel național, deci foarte puțin, raportat la numărul de copii care noi îl preconizăm undeva la 30.000. Există un deficit de specialiști destul de mare, există un deficit de procedură. Numărul de ședințe decontate prin casă este extrem de mic raportat la nevoile unui copil. Ca să funcționeze, să primească terapie zilnic, vorbim de medicul și psihologul și copilul. Adică un medic poate da trimitere către un psiholog care poate să facă zilnic terapie cu un copil prin decontare cu casa. Gândiți-vă că sunt maxim 200, din care nu toți 200 au decontare cu casa. Nu-i putem obliga, categoric, pentru că o decontare prin casă presupune extrem de multe documente, extrem de multe raportări și acesta e motivul pentru care mulți dintre ei nu doresc să intre în decontare cu casa. Și, practic, în această situație ne confruntăm cu deficit din acest punct de vedere, da? Chiar dacă teoretic se poate deconta, practic decontarea este extrem de minimală. Au început în ultimul an să se dezvolte centre de terapie, inclusiv noi avem un parteneriat public-privat cu Direcția Generală de Protecție a Copilului, sectorul 3, unde oferim servicii gratuite. Ei ne-au pus la dispoziție clădirea, noi am venit cu specialiștii și cu partea de dotare și utilare și, să spunem, din ce în ce mai mult avem și parteneriate în Drobeta, în Severin și în Târgoviște, au inițiative direcțiile, fie pe fonduri europene, fie din bugetul local, au început să înființeze centre, dar nu au specialiști, da, cu care să poată să ofere serviciile la nivel de calitate. Și atunci una din preocupările noastre ca și asociație este acesta de a încheia parteneriate public-private prin care noi venim cu know-how, oferim servicii gratuite statului pentru a crește numărul de, să spunem, beneficiari la nivel de comunitate și pentru a crește calitatea serviciilor la nivel de comunitate. Noi până acest moment avem 6 parteneriate semnate toate în cursul anului trecut, deci într-un singur an 6 parteneriate. E adevărat că intervine componenta de fundraising, componenta de fonduri, pentru că noi la rândul nostru ne plătim specialiștii, specialiștii mereu trebuie se formează în permanență și pentru asta trebuie să ne gestionăm singuri atât resursele cât și bugetele.
Discutăm imediat despre Help Autism România și despre ce înseamnă practic costurile într-un astfel de afecțiune, pentru că sunt și costuri implicate pentru familie, pentru părinți. După o scurtă pauză ne întoarcem imediat. Bun găsit! Invitata mea de azi e o învingătoare. Lilia, cum a început povestea ta? L-am pierdut pe tata când aveam 2 ani, dar mama m-a învățat să nu mă mulțumesc cu puțin în viață. Vreau să ajut oamenii, pe cei cu dizabilități, femeile ce trec prin violență domestică. Totul e posibil dacă faci alegerile potrivite. Eu am ales să trăiesc cu demnitate, alături de prietenul meu de viață. Alege demnitatea. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013 Investește în oameni. Fenicia Business Center închiriază birouri în centrul Bucureștiului, la 3 minute de mers de Piața Unirii. Clădire nouă, spații utilate modern, acces la internet, recepție, pază și parcare. Tot ce ai nevoie găsești într-un imobil spectaculos, care dă stil afacerii tale. Suprafața minimă închiriabilă este de 60 de metri pătrați. Prețuri de la 12,5 euro metrul pătrat lunar, iar tarifele includ chiria, utilitățile și mentenanța spațiilor comune. Fă afaceri în oraș. Mută-ți birourile la Fenicia Business Center. Pentru detalii și contact, intră pe www.fenicia.ro sau la numărul de telefon 0742 224 534. Fenicia Business Center. Pentru mediul de business, felul în care variază cursul valutar contează în luarea deciziilor corecte. În fiecare zi, la știrile prânzului, punctăm și analizăm evoluția principalelor monede, iar la jurnalul după amiezii aducem în prim plan cele mai relevante aspecte ale piețelor financiare, atât din țară cât și din străinătate. Ne-am întors la de gardă. Spuneam că autismul este o afecțiune ce implică, bineînțeles, și costuri. Ce înseamnă un astfel de cost lunar pentru un părinte care are un copil care suferă de autism? Depinde foarte mult la ce ne raportăm. Noi am găsit o metodă prin care părintele să nu aibă un cost și anume metoda este aceea de a se implica, de a fi nu doar beneficiari ai asociației, ci a fi mesageri ai cauzei. Părinții sunt învățați cum să obțină fonduri, în termenii noștri de ONG spunem fundraising, da? Cum să facă friendraising și fundraising și cum să colecteze formulare de 2%. Aceasta este metoda prin care noi asigurăm 50% din bugetul asociației, din fondurile rulate într-un an. De asemenea, cum să obțină sponsorizări și cum să se implice în diverse alte proiecte, pentru că, dincolo de a fi părintele unui copil cu dizabilitate, sunt persoane care au un anumit job, au anumite relații, anumite cunoștințe sau lucrează într-o companie care la rândul ei poate sponsoriza și se poate implica. Părinții sunt învățați cum să facă asta, de aceea noi ne putem mândri cu acest aspect, că din cele 170 de familii pe care le susținem, vorbim de un buget lunar de 50-60 de mii de euro pentru cei 170 de copii, da, pe care îi dislocăm lunar din asociație. Fonduri care merg către acoperirea serviciilor de recuperare parțial sau total. Adică sunt copii pentru care lunar se plătesc servicii în valoare de 1000 de euro, sunt copii pentru care se plătesc sume mai mici, depinde foarte mult de recomandarea numărului de ore și depinde foarte mult și de implicarea părintelui. Pentru că, după cum v-am spus, noi implicăm familiile. E adevărat că avem și centre unde serviciile sunt 100% gratuite prin implicarea celorlalți părinți. Am dezvoltat un fel de program de responsabilitate în cadrul asociației, care se cheamă Responsabilitate Socială, care se cheamă Părinte pentru Părinte, prin care noi învățăm părinții ca parte din fondurile strânse de către ei să se ducă către copiii cazuri sociale ai căror părinți nu se pot implica și nu știu cum să facă acest pas sau sunt la început de drum și încă nu cunosc aceste informații. Și așa reușim să asigurăm servicii gratuite. Sau centrul pe care o să-l inaugurăm miercuri este un centru susținut 100% de către un sponsor care ne-a asigurat integral toate costurile, de la chirie până la salarii.
Unde și cum vă pot găsi cei care au nevoie de dumneavoastră? Centrul, să spunem, de bază, sediu central, se află pe Delea 9, numărul 36. Site-ul asociației este www.helpautism.ro, iar adresa unde se poate comunica și unde se pot face, în afară de terapie, avem multe servicii gratuite, Program Național de Diagnostic și Evaluare pentru orice copil care ajunge la noi, contact@helpautism.ro. Urmărim imediat un material despre autism în cifre și statistici la nivel mondial și aflăm și care este situația în România. Ne întoarcem. Studiile și experiența organizațiilor de profil internaționale arată că diagnosticarea timpurie la vârsta de 18-36 de luni, intervențiile specializate și integrarea socială cresc cu până la 47% șansele persoanelor cu autism de a dobândi abilități pentru viața independentă. În România, la nivelul anului 2012, erau înregistrate 7179 de persoane diagnosticate cu autism, însă numărul real al acestora este mult mai mare. Specialiștii estimează cel puțin 15.000 de persoane, majoritatea nefigurând în evidența oficială. În egală măsură însă, în România, infrastructura de servicii este slabă, sistemul educațional nu este încă pregătit pentru integrarea copiilor cu autism, iar serviciile pentru adulți lipsesc în majoritatea regiunilor țării. Legislația națională cu privire la persoanele cu dizabilități, inclusiv cu tulburare de spectru autist, este incoerentă și nu poate fi aplicată. În autism, intervenția terapeutică trebuie să fie zilnică și în regim susținut, iar principiile trebuie însușite și aplicate acasă și de către părinți sau familie. De asemenea, este crucial pentru progresele copilului cu autism ca acesta să fie expus cât mai mult unor medii sociale tipice, precum grădinița sau școala de masă. La ora actuală, în România, odată depistat autismul la un copil, familia nu este îndrumată în majoritatea cazurilor niciunde, căci nu există un sistem concret de referire către servicii. De regulă, în responsabilitatea părinților cade căutarea specialiștilor sau, după caz, formarea și instruirea unei echipe de terapeuți care să lucreze zilnic cu copilul acasă. Și tot părinții sunt cei care suportă financiar integral costurile intervenției, până la 1.500 de euro pe lună. Învățământul special din România se confruntă cu o acută lipsă de specialiști și atât programa școlară cât și mediul de lucru din școlile speciale nu sunt adaptate nevoilor specifice ale persoanelor cu dizabilități. În ceea ce privește învățământul de masă, cel mai adesea copiii cu autism sunt respinși de sistem, în ciuda faptului că legea educației naționale nu le îngrădește accesul la grădinițele sau școlile normale. Discriminarea și respingerea copiilor cu autism se datorează în principal slabe informări asupra afecțiunii, dar și lipsei totale de instruire a cadrelor didactice în lucrul cu copiii cu autism. Conform celor mai recente studii ale Centrului pentru Prevenirea și Controlul Maladiilor din Atlanta, Statele Unite ale Americii, în lume, 1 din 68 de persoane are autism. Pe baza cifrelor din ultimii ani, specialiștii estimează că la ora actuală autismul este o afecțiune mai frecvent întâlnită decât cancerul, diabetul sau sindromul Down. Ne-am întors la de gardă. Planuri ale Help Autism pentru anul 2015. Ce vă propuneți de acum încolo? Care sunt principalele obiective? Avem obiective mărețe. În primul rând, am avut norocul, să spunem, că la final de an Moș Crăciun să vină cu foarte multe proiecte finanțate. Unul dintre ele e un proiect extrem de frumos, în parteneria cu alte 5 fundații și respectiv asociații. Vorbește despre economie socială. Vom dezvolta 4 întreprinderi de economie socială, având ca obiectiv încadrarea pe piața muncii a 25 de persoane din categorii defavorizate. Când spunem categorii defavorizate, ne referim la mămicile noastre din baza de date care sunt divorțate, ne referim la familii cu mai mult de 3 copii, ne referim la familii care trăiesc din venituri minim garantate. Practic vom dezvolta servicii vom dezvolta materiale de terapie pentru copii cu autism, inclusiv jucării de lemn, inclusiv materiale de terapie. Despre asta vorbesc 2 dintre întreprinderile sociale. Un altul va fi un loc de joacă destinat copiilor cu dizabilități, cu personal specializat, iar un altul o firmă de evenimente
Asta pentru că noi ca și asociație suntem iubitori de evenimente. Evenimentele vorbesc despre creșterea toleranței față de copilul cu dizabilități, vorbesc despre aducerea la un loc a copiilor și a familiilor cu dizabilități, cu familiile cu copii fără dizabilități, vorbesc despre a te simți bine și în același timp a dona și a ajuta copilul care are nevoie. De aici pornirea noastră spre a face aceste întreprinderi sociale. De asemenea, un alt proiect care este un proiect extrem de frumos pe care ni-l dorim de mai mulți ani este dezvoltarea unei platforme care beneficiază de finanțare, dezvoltarea unei platforme la nivel național care va cuprinde toți specialiștii care oferă servicii gratuite sau contra cost, da? Vorbim de psihologi, psihoterapeuți, centre, direcții generale de protecție a copilului, vorbim de baze de date cu medii psihiatri, grădinițe și școli care promovează și susțin învățământul inclusiv. Toate vor fi prezente într-o platformă care va ajuta părintele să poată să-și găsească în orice moment un punct de referință, da? Să știe cui să se adreseze și ce are de făcut. Iar un alt proiect de viitor pentru acest an, dezvoltarea de noi centre, unul dintre ele în parteneriat cu sectorul 6. Vom avea un centru inclusiv, un proiect la care lucrăm de câteva luni. De asemenea, tot printr-o finanțare pe fonduri vom reuși să oferim servicii gratuite în acest an în parteneriat cu Spitalul Titan. Este un proiect pentru noi extrem de important și am crescut foarte mult, să spunem, pe partea aceasta, adică am reușit să obținem finanțare pentru Programul Național de Diagnostic și Evaluare, pentru că vrem să încurajăm părinții să vină către diagnostic și evaluare cât mai repede. Ceea ce e cel mai important. Da. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență și vă urăm succes în lucrurile frumoase pe care le faceți. Am fost alături de doamna Daniela Bololoi, președinte Help Autism și psiholog clinician, de asemenea alături de doamna Adriana Bălșanu, psihoterapeut. Eu sunt Alexandra Stănescu, vă mulțumesc pentru atenție și vă dau întâlnire mâine la de gardă la aceeași oră. O seară frumoasă vă doresc, la revedere!